De fapt, a venit înaintea Amaliei maestrul Nelu Scarlat. Bine ați venit, maestri, alături de noi, pentru că ea va interpreta două cântecele, da? Ne spui tu despre ce cântecele este vorba? Iată! Hai Dunărea mea și Mândră fată de pescar. Sunt două cântece populare pe care le-a cântat cine? Elena Roizen. Elena Roizen. Sunt sigur că doamna Roizen, de acolo de unde este, te privește și îți ține pumnii. Să o aplaudăm pe Amalia Isaac!
Florile Zufărului, mulțumesc, mulțumesc. Vai, ce floricică coboară. Dragii mei, am primit un telefon din Franța, aveam invitat aici o trupă